Уруу яридаг. Ланч карива. Я сидела. Что это просто комиссия де пайс шуами. Пост это журнал ТВ. Я. Ина. Și a dat, a dat interviu și Blaș. Și Lipcean care este. Uitați vă gardul meu, să vă dăiu de la garda mea, care e al meu. Uitați vă am documente, la mine privatizat, aici nu e privatizat. El trebuie să construiesc numai limita aceea, dar uitați vă să extins aici și să extinde și încoace. În partea ce omul ce l-a construit, n-am probleme nimic cu el, ne-am înțeles și distanță ține, dar este un criminal, are 4 curieri. Ați fost ieri la primărie? La primărie, ieri la primărie, am fost la primărie, o lună jumate m-a așteptat la primărie. Mi-a spus că să vorbească cu el, să țină distanță de gard. Astăzi sunt de Blaj Doru de receptorul, ca să spun. El spune, mi-e Blaj, mi-a dat voi, mi-a scălit, mi-a făcut document, care am drept să mă extind cât e scris pe hârtie. Dar hârtie de cine e scris? Dar el a pierdut, el 5 ani s-a judecat, a spus că pământurile se suprapun, dar pământurile nu se suprapun, că a pierdut judecată, atât vă dau materialele. Vă dau materialele să le deci el acum pe terenul cui construiește? El construiește pe terenul lui, care nu-i privatizat, e dat în arendă și s-a extins încă 50 de metri încoace și vreți să-mi deie gardul jos, să-mi scoată copaci, eu nu știu. Și... Dar poliția ți-a anunțat-o? Da, a fost azi poliția, a fost azi, dar de câte ori au fost câte 20 de polițiști, într-o zi au fost 14 membri, au fost asta corupție. Și ați scris explicații la poliție? Da, scris, am scris, dar l-a lovit pe soțul, iată vă arăt, la tăiat 10 cm ran, avem, iată, expertiză de la Carol. Și e periculos, dar cum îl cheamă? El e periculos, un om periculos, el a fost polițist, el spune că e avocat, el că tare nu e... Acum îl cheamă pe vecin? Lipcean Ion. Anton Pan, 450 metri conform planului anexat. Și este planul? Conform planului anexat. Planul a dispărut, fiindcă vă zic. A dispărut planul, precum că noi, însă iată planul domnului Grosu. Ei au fost o organizație. Iată o organizație aici a fost către Anton Pan. Mai multe case, da? Nu. A fost o organizație de, nu știu, de construcție ceva. Și s-a anulat, s-a închis și li s-a repartizat două case. Terenuri. Două terenuri, da. Pentru domnul Grosu și Cotelea Boris. Un medic și domnul Grosu. Către Anton Pan, iată. Și iată poftim planul al domnului Grosu este. Ei, deciziile sunt în aceeași zi, în aceeași ședință, din 7 iunie 1996. Și una, și asta. 7 iunie 1996, 1534-1 și 1534-6. Iată cum, și iată accesul. Mi-a lui ocupat abuziv lucrul ăsta, calea asta de acces, o închis-o și ei li permit să treacă temporar, dar am atenționat primăria nu odată să-și rezolve lucrurile astea. Iată casa cum a construit-o domnul Grosu, 3 și 20, ca să fie accesul. Dar asta e la acces. Alt moment este cu, și iată titlul persoanelor. Chema ideală? Da. Poftiți. Anton Pan. Deci, iarăși, nu putem să scriem sau să dorim Ștefan cel Mare și să mergem pe la Ștefan cel Mare. Am înțeles. Să ajung poate și la domnul Gros să văd părerea lui. Grosul, eu am încercat să-i lămuresc nervozitatea și problemele astea, în primul rând, de la momentul ăsta. Comisie din 14 stabilit, da, aici noi. Noi am făcut pe teritoriul nostru. Și acum ce? Fac până la gard și vă iau jumătate de metru? Acum, da, ei de-a mai departe să vără mai departe. Vreau să-l gard și vreau să dai jos gard. Am chis la poliție, la procuratură, la școlă, să nu-i faci, să pâiți-vă. Avem să faurel, eu m-am băgat cu moi zghet aici, ia de vreo. Cine? Lipcean, cine? Lipcean, bă. Nu vă vreți să faci. Nu vă vreți. Și mă faci pe oaie, dar el e deștept. Eu? Eu am făcut oaie? Da, cine? Da, cine? Da, cine? Da, cine oaie? Da, cine? Da, ce rămâne să fac dacă te faci sub gardul și nu înțelegi? Eu spun. Așa îmi spun. Dar de ce sapat? Dar de ce sapat sub gard? Dacă v-am spus de atâtea ori. De ce sapat? Mâinile voastre, voi vă luați. Ce bani, că dați bani la noi sub munca noastră? De ce sapat sub bani? Așa e pierdim lucrurile.
Voi pierde dacă vă vreți să vă pierdeți. Păi dacă ați venit numai cum pierde, dar noi... Și eu aici lucrați, eu și Andrei fie. Acolo și vă băgați. De ce l-ascultați voi pe dânsul? Pe criminalul ăsta care omoră trei oameni. Trei oameni au omorât. Patru locuri pe comunitarii care... Care se judecă. Nu știu dacă vine într-un pas drept în bocă. Iată gardul. Eu, asta e pus temporar până am a termina cu instanța judecată. Până aici. Vedeți? Până în casă. Iată fotografia. După ce am demolat, eu l-aș totuși pus o porțiune deasupra. Și o să vedeți porțiunea ultima care este. Este peste... Deci neta o să demolez gardul lor. Păi nu, am decis să nu demolez. Și în legătură cu asta am mers și am... modificat proiectul. Am recoordonat, da, cu primăria. Am cedat. Le-am cedat porțiunea asta de casă lor. Prin, ia ca și, vedeți, am făcut expertiză. Ia ca și porțiune de casă, trebuie, le las lor. Ia ca e de aici, bucata asta, dacă vă duceți dumneavoastră la fața locului, când o să urmați, vedeți, sub el este fundație. Și aici o bucată de se vede cum a fost peretele. Ia ca așa au fost peretele, case. Și vedeți, cât e acolo? 2 metri pătrați. Da, da. Dar iată, eu luat un metru, o pus, eu trebuie să poate aprins, nu demolez porțiunea asta și... Dar ce, nu tot, eu n-am crezut că neomenie oamenilor. Da, am văzut că dumneavoastră aveați autorizație să faceți mansardă la casa veche, dumneavoastră a distrus-o și faceți casă nouă. Nu e așa ceva. Nu, da? Iată, vă arăt... Și aveți voi să construiți casă nouă acolo, să o distrugeți pe cei veche. Recoordonat. Poftim? Iată, eu am recoordonat lucrul ăsta cu primăria. Și am ferit mai încoace. Iată și porțiunea de casă rămâne, vedeți? Și ea, până aici, până aici. Și m-am ferit mai încoace și am ocolit cu chestia asta. Nu mă spuneți litigiul cu vecinul, nu? Da, cât de când. Însă asta tot una nu rezolvă, fiindcă ei atacă pentru ca eu să zic că bine, rămâneți aici pe permanență, treceți prin o gradă și faceți ce vreți, mă bruscați când vreți, dimineața până în seara. Și nu vreți asta. Dați să-mi schimbăm cu locul, să pun eu întrebarea asta. Cu toată stima și respectul, eu urmăresc și emisiunile, și acțiunile, și adeptul lucrurile astea, dar nu pot. Eu, în afara cadrului legal, nu vreau. Eu nu-mi dă voie să merg pe drumul de acces. Nu-mi dă voie ca să fie strada numită Căpriana, spune că e al lui. Deci el are aici autorizație doar pentru reparație și mansardă. Da, dar el, da, da, el face patru etaje, o casă de toleranță. Deci el a distrus casa și face alta? A distrus casa și face alta și a dat o dimensiune colosală. Dumneavoastră, vă înțeles, iată, lui e suprafață. 3,8, iată, mă zbărăt cifrurile de proprietate. Nu avem cu cine lupta, dumneavoastră, înțelegi, să nu cu cine lupta. Eu văd că el are un teren pătrat, dar aici casa e lunguiață. Și casa ce e lui? El are două case. Casa ce e tot el? Asta nouă care se construiește acum? Nu, asta e cu cerpiță. De la drum, da? Da, de la drum e lui. 21.30 are acolo și 81 face. Dar el s-a dus, nu știu unde la planificare și la omul ce l-are de acum. Dar la mine intră așa, fără care intră, fără niciun document. Eu nu știu ce să facem. Soțul e la lucru, e bolnav și soț și eu mâine mă duc la operație. Dar cum vă numiți? Nina Plămădeală. Și atât, acum el a scris la... El mai întâi ne-a stricat gardul, colț, și ala să trecem pe acolo. După ce astea a vrut să trecem de la celălalt colț, dacă lui este o peșteră. Și nu i-a mers. Acum îți ceri bani de la noi să plătim de drumul de acces. Ceri bani. Și-am zis, hai și-am zis că le-o ceri, le-i împotriva lui Gros și-am primit bani. O încăpăta o sumă colosală. Dar Gros cine? Vecin? Viceministrul Justiției. Locuiește alături. Iată casa lui alături, scrie casa. Vladimir. Da, Vladimir și Rodica, eu am vorbit cu ei, ei spun că el e nebun, dar și folos. El e nebun, dar nimeni nu face nimic.